Un mic bilanț. Avem depuse candidaturi pentru funcția de primar din 78 de localități din cele 89 de județe din Dâmbovița. Este o situație foarte bună. Sunt localități în care, din diferite considerente, am decis să nu propunem candidați la funcția de primar și am depus doar liste de consilieri locali. Avem o situație statistică care arată că suntem un partid care aduce un suflu nou în administrația publică locală. Sunt 5 candidați sub 35 de ani, 46 de candidați sunt între 30 și 50 de ani, cu bătaie spre vârsta de 30, 27 de candidați sunt peste 50 de ani. Un lucru care este fără precedent în politica dâmbovățeană, avem 14 candidați pentru funcția de primar, care sunt femei. La titular, Carte, Peșița, Bărbulețul, Șotânga, Revedia, Obnița, Ozăvești, Cura, Obniței, Moroieni, Ciocănești, Vulcana, Băi, Conțești și Animasa. Avem 1203 candidați pentru funcția de consilier local, iar dacă mergem la lista de candidați pentru Consiliul Județean, din cei 44 de candidați pe care i-am propus, 19 sunt femei, deci aproape jumătate, am depășit, ca să spun așa, și criteriul european care e de 30%, și 10 sunt tineri sub 35 de ani. Deci ceea ce am spus în toată această precampanie electorală, că venim cu o revoluție a tinerilor în politica dâmbovițeană, se poate verifica. Sunt convins că vom avea rezultate foarte bune și vom fi, așa cum am spus, revelația acestor alegeri locale. Suntem în precampanie, continuăm activitățile noastre de precampanie, zi de zi. Ne bazăm în special pe contactul direct cu oamenii, atât cât putem avea în condițiile în care nu avem posibilitatea să facem adunări publice, nici posibilitatea, știu eu, să mergem în societăți comerciale și în alte zone în care am întâlnit mai mulți oameni, dar lucrul ăsta îl vom face permanent până în ultima zi de campanie electorală, mai puțin cu cheltuieli foarte exagerate și bazându-ne foarte mult pe capacitatea noastră de a interacționa cu publicul larg. O a doua